Da, Lavinia a luat obligațiunea de a îndrepta tortul. Bună dragilor, mă numesc Marilena și bine ați venit sau revenit la un nou vlog din seria Încearcă să nu arzi bucătăria cu Marilena, adică cu mine. Astăzi pregătim un tort. Facem prăjitură pentru că mâine este ziua lui tati și dacă sunteți curioși să vedeți cum facem și ce facem, pe atunci vă îndemn să rămâneți cu mine și să nu uitați de asemenea de un like, subscribe, share sau un comentariu dacă vă lasă inima. Și da, cred că trebuie să începem treaba pentru că este ceva muncă și nu cred că mai are rost să tălăcănim prea mult. De aceea, haideți să începem! Bineînțeles că primul lucru pe care îl vom face este să ne spălăm bine pe mâini. Astăzi pregătim un blat de vanilie cu mascarpone. Mai întâi, bineînțeles că pregătim blatul. Pentru blat avem nevoie de 3 linguri de ulei, 6 ouă, un praf de sare, 200 de grame de făină și 200 de grame de zahăr. De asemenea, avem nevoie de o linguriță de pastă de vanilie. Odată ce începem treaba, spargem cele 6 ouă pe rând într-un bol. După cu ajutorul unui mixer batem cele 6 ouă și adăugăm zahărul treptat. Odată ce am adăugat și ultima porție de zahăr, continuăm să batem ouăle cu ajutorul mixerului până când nu se dublează în volum. În compoziția de ouă și zahăr bătut adăugăm 3 linguri de ulei și o linguriță de pastă de vanilie. Amestecăm compoziția cu mișcări largi. Următorul pas este cererea făinii treptat în compoziție. Și iarăși avem amestecarea cu mișcări largi. După ce cernem toată făina, obținem o astfel de compoziție. Pentru că nu am avut două forme din asta la fel, am luat una care este o formă pentru a încorpora tortul și am pus pur și simplu foaie de copt și foaie de stanihol pentru a fi sigură că nu curge. Aluatul se toarnă în cele două forme egal. Dacă nu sunteți siguri, puteți să folosiți și un cântar. La mine totuși a fost forța ochiului. Aluatul se pune la cuptor pentru 30 de minute la 180 de grade. Pai, aluatule, ne vedem curând! Între timp, pentru frișcă și dulceață vom avea nevoie de 400 de grame de fructe înghețate și astea pot fi alese după gust, 500 de grame de mascarpone, 500 ml de frișcă, 200 de grame de zahăr pudră, o păstaie de vanilie, 100 ml de îndulcitor de fructe, 3-4 linguri de zahăr și 200 de ml de apă. Turnăm fructele într-o cratiță și le pasăm cu ajutorul unui mixer vertical. După pasarea acestora, punem cratița pe aragaz, adăugăm cele 3-4 linguri de zahăr, amestecăm compoziția și lăsăm cratița pe foc.
După cele 30 de minute salutăm blatul nostru vanilat frumos și foarte, foarte, foarte gustos. Da, mai întâi de asta frumos mirositor. Îl scoatem din formă și îl lăsăm să se răcească. Între timp pregătim siropul pentru blat. În cele 200 ml de apă se adaugă 100 ml de sirop. Totuși, siropul se poate de înlocuit cu compot. Într-un vas adăugăm 500 de grame de mascarpone plus zahărul pudră. Și mixăm totul cu ajutorul mixerului. Pentru a scoate semințele din păstaia de vanilie, este necesar să tăiem păstaia de vanilie în două, după care să roadem păstaia cu cuțitul. Adăugăm semințele de vanilie în compoziția de mascarpone și zahăr pudră. Apropo, nu bateți mascarponele prea tare pentru că aveți șansa să o faceți ca mine, să faceți din mascarpone unt. Da, eu sunt cofetar născut, dar ce pot să spun. La fel facem și cu frișca, o batem însă nu prea tare. Pentru că nu am mai avut altă ieșire, am folosit deja mascarponele unt și tot ce trebuie să facem acum e să încorporăm frișca în mascarpone prin mișcări largi, treptat. Odată ce s-a răcit blatul pentru tort, putem să-l tăiem în felii. Însă mai întâi de toate scăpăm de capac. După care împărțim blatul în 3 secțiuni. Astfel reiese 3 felii de blat. Și partea culminantă, vă rog frumos tobele, strângerea propriu-zisă a tortului. Deci, după cum puteți vedea, se așează prima felie de blat pe farfurie, se însiropează cu siropul pregătit de noi, după care se adaugă sosul de fructe și, bineînțeles, frișca, după care urmează următoarea felie de blat. La frigider cu el, fraților! 2000 years later. Pasul final, bineînțeles că este decorarea acestui tort și da, am făcut o altă frișcă pentru că nu puteam să fac cu frișca brânzită decorul, de aceea, da, încă mai mult mascarpone și încă mai multă frișcă. Decorul puteți face cum doriți, pentru că aici chiar ține totul de creativitate. La mine a fost o tentativă de efect de acuarelă, dar știți cum voi sunteți cei care jurizați de ce cum vă pare s-a primit sau doar eu am acest feeling. Ba mai mult, pentru că eu fiind eu,
am uitat să filmez ultima parte în care tortul este gata, decorat și pus pe masă. De aceea vă atașez aceste două poze. Îmi pare rău, dar nu am altă ieșire. Iar la final am atașat un mic video în care tati suflă lumânările. Deci da, vă mulțumesc pentru vizualizare, nu uitați să dați un share, like, subscribe și un comentariu. Și de asemenea, la mulți ani tati încă o dată! Ciao!